Bună dimineața și vă salută Șerban Daniel Ultras. Astăzi vă facem un video de la porumbeii mei. Uitați. Am toate rasele. Eu că nu prea se cam vede, dar da, așa încet cu zoom. Uitați. Am și mai am și pe aici. Uitați, pui de porumbei. Acolo cloși, acolo mamă, aici mamă, acolo mamă, acolo mamă, acolo cloși cu pui. Și ia uitați și avem aici. Ia uitați și avem aici niște guțani. Ce înseamnă guțani? Înseamnă țigani, porumbei țigani. Ia uite, bă, frate, bă. Îl punem la loc. Mergem la următorul. Opa, ia uite-l pe ăsta. Uite-l pe ăsta. Cam de bătaie, așa. Nu știu ce să zic. Ia uite alți tigrișori. Frumoși. A? Uitați că mi se vede mâna. Momentan. Uite-l și pe negru ăsta. Uitați-l și pe negru ăsta. Și alt negru. În fine. Aici porumbei. Și da, stau în Constanța. Și mai am porumbei, mai am și în partea alaltă porumbei. Dați că-i deranj pe aici. Uitați porumbei. Porumbei frumoși. Uite-l pe ăsta. Aici mai am ceva. Niște porumbei, să bag eu pe aici. Am ceva porumbei. Și ia uitați și am prins. Uite pe cloșca mama pui. Stați un pic. Da. Las că vreau să prind puiul. Ia uitați și mai avem aici. Alți pui de porumbei. Opa, o cloșcă. Am scos pișul. Sec. Hai că pui să bebe. Ei, mei. Cam ăștia sunt porumbei. Mai avem și pe ăștia. Da, daily vloguri. Așa că vă Șerban Daniel Ultras de la porumbei.